Bună ziua, sunt Vlad și azi facem gameplay-ul la un nou joc, X Street Fight. Un joc cam violent, dar mie îmi place. Hai să începem, să vedeți și voi, să vă dați cu părerea. Am ajuns la nivelul 3. Începem. Este cu lupte acest joc. La nivelul ăsta nu prea pot să trec. Zice chiar nu știu ce să mai fac. Ba da. Acum chiar când nu mă prinde nimeni. Oh, mama mia. Acum trebuie să ne bătem cum la goală. Au! Așa cu dau, cu ce dau? Hai să vedem. Dar trebuie să ne luptăm cu ei. Au, nu da cu pistolul, băi. Luptă corect. Nu mai avem multă viață, din păcate. După cum vedeți, acest joc este cu bătăi. Aceasta este o putere foarte faină. Au! Acest om cu pușcă parcă seamănă cu Hitler. Nu știu, am și o impresie. Am terminat nivelul cu 3 stele din 5. E bun decât cu nimic. Ia să vedem nivelul 4. Poate reușim. Din păcate, la acest nivel nu avem niciun story. Nu mă întrebați de ce. Au! Nu mai da cu topor, bă! Fraiere! Nu a reușit schema. Asta vreau și eu. Nu te mai ride, bă.
Ah. Ah. Ah, nu. Aproape ne scade viața și a murit. Acest joc are multe nivele. Ce pot să spun? Nu mi se pare prea interesant. Acest nivel a avut o story. Cred că vom acorda la acest joc cea mai mică notă. 7 din 10. Cam mică notă, știm, doar că nu este interesant, nu prea are story, doar ce trebuie să faci, trebuie să salvezi niște fete sau să ajuți pe bătrâni, să omori alți oameni. Nu are acel ceva care te face să nu te mai oprești din joacă. Deci nota finală este 7 din 10. Ne vedem la următorul gameplay. La revedere!